Iarna pune la încercare siluetele multora dintre noi cu mâncăruri gustoase, băuturi, socializare și cadouri dulci. Însă doar mesele de sărbătoare sunt de vină sau anotimpul rece are o influență mai profundă asupra creșterii rezervelor de grăsime? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și în acest video vreau să-ți vorbesc despre motivele pentru care ne îngrășăm mai ușor iarna și ce putem face ca să evităm acest lucru. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. În primul rând vorbim despre predispoziția naturală a organismului. În sezonul rece, tendința organismului de a menține sau a crește grăsimea corporală este mai puternică decât în orice alt anotimp, deoarece în această perioadă se presupune că hrana este mai greu de găsit. Acest fapt nu mai e valabil în prezent, când avem acces la mâncăruri variate, indiferent de temperaturile de afară. Singurul efort este să apăsăm câteva taste ca să comandăm și să plătim livrarea, activități care nu consumă multe calorii. Mai puțină lumină solară. Cantitatea redusă de lumină solară poate afecta negativ starea de spirit și sănătatea. Unii oameni dezvoltă tulburări afective sezoniere, un tip de depresie care este influențată de anotimpuri. O teorie susține că lumina solară redusă determină creierul să producă mai puțină serotonină, substanță chimică implicată în reglarea dispoziției. Astfel, multe persoane ajung să mănânce mai mult ca urmare a stării emoționale negative, în timp ce altele, dimpotrivă, se confruntă cu un apetit scăzut. De asemenea, lipsa luminii soarelui poate avea un efect puternic și asupra hormonilor, în special asupra celor responsabili de reglarea somnului. În timpul lunilor de iarnă se produc mai mulți hormoni care induc somn, iar somnolența duce la o lipsă generală de energie și motivație, astfel că nu prea ai chef să mergi la sală sau să faci mișcare. Există o altă teorie care susține că lumina soarelui influențează și capacitatea celulelor de a stoca grăsime. Mai exact, celulele adipoase se micșorează când sunt expuse la lumina albastră emisă de soare. Pe de altă parte, expunerea insuficientă la soare ar putea stimula depozitarea grăsimilor și poate contribui la creșterea în greutate iarna. Oamenii de știință nu au determinat însă intensitatea sau durata luminii solare necesare pentru a activa arderea grăsimilor, deci nu te baza pe soare ca să arzi grăsimea. Iată ce poți face, expune-te cât mai mult la lumina naturală, chiar și iarna. Încearcă să profiți de fiecare rază de soare dimineața și în timpul zilei pentru a compensa perioadele mai lungi de întuneric. Activitate fizică redusă. Când afară e frig, parcă nu-ți vine să mergi la plimbări în aer liber, să ieși la alergat sau chiar să te deplasezi până la sala de fitness. Canapeaua și pătura pufoasă par mai atrăgătoare. Diminețile sunt reci, întunecate, așa că motivația scade direct proporțional cu temperatura. Astfel devii mai puțin activ, iar dacă mai și lucrezi de acasă, volumul de mișcare se reduce drastic. Ce poți face? Încearcă forme alternative de mișcare pe care să le poți face eventual indoor dacă frigul te sperie. Dans, sărit coarda, escaladă, not aerobic, squash. Alege îmbrăcăminte și accesorii călduroase, potrivite pentru a face mișcare în aer liber și poartă straturi de haine ca să te încălzești. Apelează la un instructor personal sau fă mișcare alături de un grup ca să te mobilizezi mai ușor. Băuturi și mâncăruri consistente. Frigul pare o scuză bună ca să mâncăm mai mult. Când temperaturile scad, un mod de a ne încălzi îl reprezintă mâncărurile fierbinți cu multă grăsime, tocănițe, tochituri, paste cu brânze și smântână, nelipsiții cartofi prăjiți. Băuturile calde pe bază de ciocolată sau cafea pot atinge lejer conținutul caloric al unei mese întregi dacă au frișcă, zahăr din belșug, siropuri și bezele moi. Iată ce poți face. Mănâncă mese bogate în proteine și fibre care îți oferă sațietate. Nu-ți va mai fi foame între mese și vei rezista mai ușor ispitelor dulci sau sărate. Alege legume, fructe, cereale integrale, carne slabă de pui și curcan, iaurt, ouă, fasole, linte, pește, semințe și nuci, avocado. Limitează zahărul, în special din băuturi, produse de patiserie și alimente procesate, cum sunt sosurile și gustările dulci ambalate. Evită alcoolul cu aport caloric deloc de neglijat. Bea un ceai simplu în loc de cremele de ciocolată și specialitățile de cafea cu frișcă sau optează pentru paharul mic și nu pune zahăr suplimentar. Supele și ciorbele mai dietetice, fără multă grăsime, sunt o opțiune bună ca să te încălzești, dar fără un surplus caloric mare. Îndepărtează tentațiile, dar nu mâncându-le. Evită să cumperi sau să ții în casă dulciuri sau alte produse care îți pot sabota ușor obiectivele de sănătate. Vorbește cu familia și negociază. De exemplu, servește desert doar când ieși în oraș sau împarte porția.
Nu te baza pe diete extreme sau produse de slăbit, deoarece nu-ți oferă rezultate pe termen lung. Un studiu pe 200 de adulți a analizat fluctuațiile de greutate înainte de sărbătorile de iarnă, în timpul acestora și după. Subiecților li s-au măsurat diferiți parametri corporali și nu au știut că scopul principal al studiului este evaluarea greutății. Astfel, în perioada de final de februarie-martie, subiecții au cântărit în medie cu 1-2 kg mai mult decât la final de septembrie, început de octombrie, anul precedent. Creșterea în greutate nu a fost deci foarte mare, însă dacă nu se ia nicio măsură, în timp kilogramele se adună. În plus, pentru unii oameni, sărbătorile reprezintă o sursă de stres, de anxietate, din cauza relațiilor familiare tensionate sau a singurătății. Începutul de an poate veni cu presiunea de a stabili obiective ambițioase, conștientizarea că timpul trece repede, îngrijorare pentru viitor. Unele persoane încearcă să facă față problemelor folosind mâncarea. Se ajunge astfel la mâncat compulsiv, excesiv, ceea ce va duce la acumularea de kilograme în plus. Ce e de făcut? Apelează la sprijinul unui specialist dacă te confrunți cu mâncatul emoțional sau ai nevoie de îndrumare ca să-ți găsești echilibrul. La final, să tragem câteva concluzii. Deși iarna suntem mai predispuși să luăm în greutate, cu puțină grijă la alimentație și stilul de viață putem să ieșim din anotimpul rece, dacă nu mai slabi, măcar fără kilograme în plus. Se spune că nu contează așa mult ce mănânci între Crăciun și Revelion, ci între Revelion și Crăciun. Adică important este să ai o alimentație echilibrată în restul anului, chiar dacă în perioada sărbătorilor te înfruzi mai des din bunătăți. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dacă ai nevoie de ajutor cu nutriția și scăderea în greutate, te aștept la centrul Superfit sau online. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit.